Bună ziua, suntem băieții de la Mate Info și de la School for Everyone, respectiv SFE, iar astăzi vom face rezolvarea ecuației de gradul al doilea. Bun, în primul rând, ce este o ecuație de gradul al doilea? Deci, ce este o ecuație de gradul al doilea? Bun, o ecuație de gradul al doilea este o ecuație de forma ax pătrat plus bx plus c egal cu 0. Deci, este o ecuație de formă ax pătrat plus bx plus c egal cu 0, cu a, b și c aparțin de R și în mod evident a diferit de 0. Dacă a este 0, nu mai se numește ecuație de gradul al doilea, ci este ecuație de gradul întâi. Bun. Acești a, b și c, aceștia se numesc coeficienții ecuației de gradul al doilea. Deci, a, b și c sunt coeficienții ecuației. X se numește necunoscută, pentru că noi practic trebuie să îl aflăm pe X, asta implică rezolvarea ecuației de gradul al doilea. Trebuie să aflăm valoarea pentru care ax pătrat plus bx plus c egal cu 0. Și practic, dacă avem un x0 pentru care a ori x0 la pătrat plus b ori x0 plus c egal cu 0, dacă se întâmplă asta, adică dacă x0 e soluție, putem spune că x0 e o soluție a ecuației. Cum am repetat și mai devreme, x0 este o soluție, este intuitiv. Faptul că dacă avem x0 pentru care această ecuație să dea 0, atunci el se numește soluția ecuației. Acum să explicăm puțin de unde vine numele acestei ecuații de gradul al doilea. Păi, dacă ne aducem aminte, această ecuație este de gradul întâi, corect? Asta este de gradul întâi. Și aceasta de aici este de gradul al doilea. Deci, practic, noi putem observa, dacă ne uităm cu atenție, că gradul se ia de la cel mai mare exponent din ecuație. Aici avem gradul 1. Deci, practic, aici este tot 1. Și știm că, practic, gradul lui x la n este n. Practic, gradul este exponentul. Când vine vorba de un singur număr ridicat la o putere, adică când vine vorba de x la n. Iar când avem o ecuație de această formă, precum cea de gradul 2, își ia numele de grad 2 din cauza că cel mai mare grad sau exponent al lui x este 2. Deci de aceea dacă a ar fi 0, n-ar fi ecuație de gradul al doilea, din cauza că dacă a ar fi 0, practic ce s-ar întâmpla? Ar dispărea x, să se și scriu, deci dacă a e 0, de aici rezultă că o să fie, de aici rezultă că ecuația este egală cu bx plus c. Dar ce să vezi? Aceasta nu mai este ecuație de gradul 2. Nu mai este ecuație de gradul al doilea, fiindcă cel mai mare exponent al lui x de aici este 1. Îl avem aici, b ori x la 1. Deci, practic, de aceea nu poate să fie a egal cu 0. Ok. Trecem la rezolvarea generală a acestei ecuații de gradul al doilea. Deci, rezolvare.
vom observa că, în general, aceasta poate avea 0, 1 sau 2 soluții. Bun, deci această ecuație se zice că are un discriminant. Deci ecuația x pătrat plus bx plus c egal cu 0. Mai întâi poate avea mai multe soluții. Maxim 2. Vom vedea imediat de ce. Ok. Deci se zice că această ecuație are un discriminant. Așa se numește. Se notează cu delta. Se notează cu delta. O să scriu în paranteză și cum se citește, delta. Și el practic este egal cu, delta este egal cu b pătrat minus 4ac. Dacă ne uităm, astea sunt chestiile, sunt astea de aici, adică este b-ul de aici, este a-ul de aici și este c-ul de aici. Bun. Acum, în funcție de acest delta, vom avea practic mai multe, vom putea găsi soluțiile ecuației. Vom putea găsi pe x1 și x2, unde x1 și x2 sunt soluțiile. Deci, dacă avem x1, x2, soluțiile ecuației, că noi știm că sunt maxim 2, de aceea am scris 2. De aici o să ne rezulte că x1 este minus b plus radical din delta supra 2a și x2 este minus b minus radical din delta supra 2a. Astea sunt formulele pe cazul general. Acum să vedem ce se întâmplă în funcție de delta. În funcție dacă delta este mai mare ca 0, egal cu 0 sau mai mic ca 0. Bun, deci am avea acum primul caz. Delta mai mare ca 0. Se respectă soluțiile. Le mai scriu încă o dată. x1 e minus b plus radical din delta supra 2a și x2 este minus b minus radical din delta supra 2a. Astea sunt soluțiile. Le putem identifica. Delta este cel de aici. Deci e același delta pe peste tot. În mod evident, depindând de ecuație, B-ul este tot cel de aici de sus. O să încercuiesc tot cu verde. Ca și aici. Și C-ul, scoați-mă, A-ul, este tot același. O să încercuiesc cu galben. A-ul este tot același ca și aici. Bun, perfect. Acum, haideți să vedem ce se întâmplă când delta este egal cu 0. Dacă delta e egal cu 0, de aici o să ne rezulte că radical din delta este chiar 0, că e practic radical din 0 care e egal cu 0. De aici o să ne rezulte că x1 este egal cu minus b supra 2a, dar și x2 este minus b supra 2a. Dacă înlocuim aici, aici înlocuim, tras o săgețică. De aici ne va rezulta mai departe că x1 este egal cu x2 este egal cu minus b supra 2a. Astea sunt, asta înseamnă că avem o singură soluție. Avem o singură soluție. Bun. Ce se întâmplă când delta mai mic ca 0? Asta este întrebarea cea mai complicată. Deci, noi de aici știam așa că avem două soluții. x1 este minus b plus radical din delta supra 2a și x2 este minus b minus radical din delta supra 2a. Bun, dar dacă delta este mai mic ca 0, noi nu putem efectua radical din delta. Deci radical din delta nu aparține din R. Ceea ce înseamnă, din cauza că delta e mai mic ca 0, după cum știm, dacă avem un număr n mai mic ca 0, rezultă radical din n nu aparține din R. Am făcut această demonstrație
în alt videoclip în care am predat radicalii. Este o proprietate de bază. De aici rezultă că noi nu vom avea soluții din R pentru această ecuație. Deci nu vom avea soluții din R pentru ecuație. Bun. Cam astea au fost formulele. Acum haideți să facem și demonstrații. Adică cum ajungem la aceste probleme. Fiindcă de multe ori profesorii doar vă dau aceste formule și vă pun să le învățați, dar nu vă explică neapărat de unde vin ele și câteodată e greu de înțeles. Câteodată e greu de înțeles de unde vin și cum să le folosești dacă nu înțelegi cum se demonstrează ele, efectiv formulele. E mai ușor dacă înțelegi cum se demonstrează. Deci haideți să considerăm din nou această ecuație. Ax pătrat plus bx plus c egal cu 0. Acum împărțim prin a, ca să scapăm aici de coeficient, cam de asta este explicația. Deci împărțim prin a. O să trag aici, când trag o bară și scriu împărțim la a, asta înseamnă împărțim prin a. Împărțim ecuația prin a. Asta înseamnă bara asta. Asta înseamnă ce am scris eu aici. Sper că înțelegeți. Asta de aici, asta înseamnă. O să mai folosesc în viitoare videoclipuri. Deci, de aici o să ne rezulte că a ori x pătrat supra a plus b ori x supra a plus c supra a este egal cu 0. Deci de aici rezultă practic că a cu a se simplifică și ne rezultă că x pătrat plus b supra a ori x plus c supra a este egal cu 0. Acum vrem să formăm pătratul unei sume. Deci o să ne iasă x pătrat. Și acum ca să formăm un pătrat, după cum știm, avem formula asta. A plus b la pătrat este a pătrat plus 2ab plus b pătrat. Asta e formula unei sume la pătrat. Deci nu, practic, trebuie să ne apară pe aici pe undeva un 2. După cum observăm aici. Vrem să introducem un 2. Cam asta va fi explicația pentru ce fac eu acum. Introducem un 2 pe care îl mulțim aici, la b pe a ori x. Dar, ca să și scăpăm de acest 2, o să punem aici jos, înapoi. Și o să se simplifice. 2-ul ăsta cu 2-ul ăsta o să se simplifice și o să dea 1, corect. Sper că sunteți de acord. Acum, trebuie să mai adăugăm și un b supra 2a totul la pătrat. Ca să formăm aici un pătrat. Îl și scădem dacă l-am adăugat. Și acum tot ce facem este să-l adunăm pe CPA, care îl avem de aici. Și acum putem observa că noi putem foarte frumos să formăm un pătrat. X plus B supra 2A la pătrat. Vedem aici, avem X pătrat, avem B pe 2A la pătrat și avem 2 ori B pe 2A ori X. Este fix la fel ca aici, unde am evidențiat mai sus formula. Care este egal cu B pătrat supra 4A pătrat. L-am trecut pe B supra 2A în cealaltă parte. Hai că l-am adunat. Și îl scădem pe C supra A. Deci, acest pătrat este egal cu B pătrat supra 4A pătrat minus C supra A. Mai departe, o să ne rezulte că X plus B supra 2A la pătrat este egal cu... Aducem acum la numitor comun, deci aici înmulțim cu 4A. O să ne dea B pătrat minus 4AC supra 4A pătrat. Și acum, aș dori să vă întreb dacă nu vi se pare cumva acesta foarte cunoscut. Fiindcă mie îmi pare foarte cunoscut și îmi pare că acesta este chiar delta. Acum vom băga în radical. Și o să ne iasă că x plus b supra 2a este... Deci, radical din x plus b supra 2a la pătrat este radical din b pătrat minus 2ac supra 4a pătrat. Am băgat un radical.
Suntem în cazul în care b pătrat minus 4ac e mai mare ca 0, dacă altfel nu se poate efectua această operație. Cel puțin nu în E. Deci, luăm delta mai mare ca 0, da? Iar acum vom observa că x plus b supra 2a iese frumos. Iese cu modul din acest radical. Și o să ne dea, după cum putem bine observa, aici sus avem, scoați-mă, aici era 4, avem radical din delta, jos avem 2a. Și modulul poate să... Asta înseamnă aici, când avem modul din a egal cu x, de aici rezultă că a este x sau a este minus x. Sper că sunteți de acord cu această relație. Bun. Și acum vom scoate modulul, la fel cum am făcut și aici, în dreapta. Și practic o să ne iasă că x plus b supra 2a este ori radical din delta pe 2a sau ori x plus b supra 2a este minus radical din delta supra 2a. Și de aici putem observa că o să tai aici o bară ca să respectăm cele două cazuri. De aici putem observa în felul următor că prima oară x este minus b plus radical din delta supra 2a, că l-am trecut în cealaltă parte pe ăsta. Acum îl trecem din nou în cealaltă parte și vom observa că x este minus b minus radical din delta supra 2a. Și astea sunt chiar soluțiile pe care le găsisem și noi. O să dau mai sus ca să le vedeți. Uitați, astea sunt fix alea pe care le-am găsit și noi. Și cam asta ar fi demonstrația. Acum ar mai fi o chestie de zis. Noi putem să și descompunem această ecuație chiar. Și se va descompune în doi factori înmulțiți, la asta mă refer. Adică și va fi a pe lângă x minus x1 pe lângă x minus x2. Deci asta de sus de aici, dacă notez cu a mare o să fie egal și cu asta. Deci eu susțin că ax pătrat plus bx plus c este egal cu a pe lângă x minus x1 pe lângă x minus x2. Haideți să și demonstrăm acest lucru. Asta este o proprietate care va fi folosită destul de des în probleme. Poate fi destul de folositoare. Bun, deci haideți să desfacem parantezele. Înmulțim termen cu termen și ne va ieși x ori x minus x ori x2. În mod evident am uitat să specific unde x1 și x2 sunt soluțiile ecuației. Minus x ori x2 minus x1 ori x minus plus x1 ori x2. Aici s-a înmulțit minus cu minus și a dat plus. Deci este a pe lângă x pătrat minus x ori x2 minus x1 ori x plus x1 ori x2. Care este a ori x pătrat minus, aici o să dau factor comun pe x, deci o să iasă a ori x ori x1 plus x2 plus x1 ori x2 ori a. Acum, haideți să scriem pe x1 și pe x2 în funcție de formulele pe care le-am învățat mai devreme. Știm că x1 e minus b plus radical din delta supra 2a și x2 este minus b minus radical din delta supra 2a. Acum haideți să le facem sumă. Le adunăm. x1 plus x2 este egal cu minus 2b. Scoați-mă, o să scriu mai încet. O să fie minus b plus radical din delta minus b minus radical din delta supra 2a. Care este? După cum putem observa, minus 2b supra 2a. Din cauza că radical din delta se simplifică cu minus radical din delta. Și o să ne rămână minus 2b supra 2a. Care este? 2 cu 2 se simplifică, este minus b supra a. Deci o să scriu aici în continuare, care este a ori x pătrat minus a ori x
ori minus b supra a. Și acum trebuie să mai calculăm și produsul acestor rădăcini, acestor soluții, scuzați-mă. x1 ori x2 este minus b plus radical din delta supra 2a ori minus b minus radical din delta supra 2a, care este egal cu... Păi, după cum putem observa, dacă vă mai aduceți aminte, noi avem... Există o formulă pentru diferențe de pătrate. X minus y pe lângă x plus y egal cu x pătrat minus y pătrat. Asta e o formulă importantă. Se poate demonstra ușor dacă desfacem parantezele. Și după cum putem observa aici, dacă avem x egal... nu x, scuzați-mă. Dacă avem, să zicem, m egal cu minus b și n egal cu radical din delta, atunci o să fie m plus n supra 2a ori m minus n supra 2a. Adică este chiar m plus n ori m minus n supra 4a pătrat, care este chiar m pătrat minus n pătrat supra 4a pătrat, care este chiar minus b totul la pătrat. Acum înlocuim minus radical din delta totul la pătrat supra 4a pătrat, care este b pătrat minus delta supra 4a pătrat. Și după cum ținem minte, dacă mai ținem minte, delta este b pătrat minus 4ac. Deci acesta este chiar b pătrat minus b pătrat plus 4ac. S-a schimbat semnul din cauza că avem un minus. Supra 4a pătrat. Adică este b pătrat cu b pătrat se simplifică și rămâne 4ac supra 4a pătrat, care este 4c supra 4a, egal cu c supra a. Deci produsul este x1 ori x2 este egal cu c supra a. Acum, dacă înlocuim aici plus c supra a ori a, ne va da că aici ultimul termen este chiar c. Deci, în continuare, ne rămâne a ori x pătrat, minus cu minus o să facă plus, plus a cu a se simplifică și va rămâne plus b ori x plus c ori a. Mulțumim mult de atenție! Aceasta a fost lecția de astăzi. Sper că ați înțeles totul, sper că totul este clar. Dacă aveți nelămuriri, vă rog frumos să le lăsați în comentarii. Apreciem orice întrebare pe care ne-o adresați. De asemenea, dacă aveți sugestii, vă rog tot în comentarii să le lăsați. Mulțumim mult pentru vizionare și spor la învățat!